Mitică, să nu-mi spui că vrei să mergi îmbrăcat așa la mama. Du-te și ți-au o cămașă curată pe tine. Dar cine a zis că merg? Poftim? Mitică, ce zi e astăzi? Vineri? Nu, în ce dată suntem astăzi? 8 martie. Și ce reprezintă 8 martie? Mai este o zi pe la 40 de pahare. Numai la băutură ți-i gândul. Mitică, astăzi e Ziua Internațională a Femeii și ar trebui ca fiecare persoană să aprecieze cea mai importantă femeie din viața sa. Eu, spre exemplu, o să merg la mama și era frumos să mergem împreună. Aurica, e măta. Și treaba am eu. Te-au făcut pe tine, fă, nu pe mine. Și apropo, dacă te duci până la ea, nu uita să-i pui mărțășor în piept. Nesuferit mai ești. Vezi că am luat florile astea din grădină, dar să știi că au mai rămas câteva și pentru tine, să-mi faci un buchet frumos când mă întorc acasă. Să rămână, Aurica. Mitică e acasă? Da, e acasă. Bine. Mitică! Ești? Nu! Nu-i nimeni acasă? Nu! Și nu știți unde aș putea să-l găsesc, Mitică? Nu știu, domnule, că nu l-am mai văzut nici eu de multă vreme. Caută-l mâine! E, bine, mulțumesc, o zi bună! Ce vrei, Corneli? Ui, și bun ești! Tu trebuia să te faci actoră, Mitică. Nici nu am prins că ești acasă. Ui, ia zi, mă ajungi pe mine cu ceva, te rog frumos? Cu ce? La tine în grădină și la Lele, că vreau și eu 4-5 firi pentru mama aia. Și tu, Corneli? Dar și, mai duci cineva flori lui mama? Nu, mă referam la Aurica, că și ea mă pleca cu un buchet de flori să o la măsa. E jale cu 8 martie ăsta, ve? Da, dar așa e frumosă! E 8 martie, Mitică, e o zi specială, e! Doamne, de fiecare an îi duc flori de 8 martie lui mama, e! Bă, Cornel, te văd așa un om în toată regula, e. Tu te mai duci cu flori la maică la vârsta asta? Dar nu contează vârsta, e! Până la urmei, mama e mamă toată viața, Mitică! Doamne, dar eu mă bucur că-i duc flori, e! Că așa o mai înveselesc! Eu n-am știut că tu ai o legătură atât de strânsă cu maică. Băi, Mitică, până la urmei n-am o legătură așa strânsă. Însă sufletul meu o apreciez foarte mult, e. Și măcar un mic gest de 8 martie să facă, e. Să-i duc și eu un buchet de flori, e. E mama, e. Și tu nu i-ai dus niciodată flori lui maică-ta? Sincer să fiu cu tine, nu. Na, până la urmă, bine, na. Fiecare face ce vrea, Mitică. Dar să-ți spun drept, dacă mama află de la vecinii ei din sat că au primit flori de la copiii lor și ea de la singurul ei băiat n-au primit nici măcar o floare. Hai, Doamne, tu-ți dai seama ce-o să fii în sufletul ei? Nici nu vreau să mă gândesc, Mitică. Ia zi, hai la Lele. Băi, dar chiar, ia zi cât mă costă. Nu te costă nimic. Hai, mersi mult, rămân dator. Bă, câtă lume mișună e prin sat astăzi. Ia uite acolo. Da, azi e frumos tare. Uite, copiii se duc la școală cu flori, le duc la profesori. Băi, azi e o zi atât de specială încât prost să fii să nu te duci cu flori la mama. Hai că am plecat. Pa, pa. Mitică! Îmi puteți să o cană cu apă, vă rog? Că mi-am de mers până ajung la mama și mi-e sete. Dar de-acu ești tu? Că nu te-am mai văzut pe aici. Bunica mea e Tamara. Cum intri în sat pe stânga. Vă mulțumesc frumos pentru apă. Vreau să vă întreb ceva dacă se poate. Eu, în fiecare an de 8 martie, scriu câte o scrisoare pentru mama mea. Și m-am gândit, dacă dumneavoastră ați dori să o citiți și să-mi spuneți cum vi se pare. Uitați, asta e scrisoarea.
E mai greu cu cititul la mine. Eu știu mult să ascult. Sunt expert la ascultat. Da, totuși încerc. Dragă mamă, Da, dragă mamă. cu ocazia zilei de 8 martie, vreau Să să... îți spun că ești cea mai importantă persoană din viața mea. Te port mereu în sufletul meu și îți simt prezența caldă în fiecare zi. Îți mulțumesc pentru dragostea necondiționată pe care mi-ai oferit-o, pentru sprijinul și încrederea pe care mi le-ai acordat mereu. Îți mulțumesc pentru sacrificiile pe care mi le-ai făcut pentru a mă crește și a mă educa. Ești cea mai bună mamă pe care o poate avea un copil. Mi-e dor de zâmbetul tău cald, de îmbrățișările tale strânse și de sfaturile tale înțelepte. Te voi iubi, mamă, mereu. Cum vi s-a părut? Bravo! Mulțumesc! Wow! Numai că am sesizat eu că unele cuvinte sunt scrise la trecut. Dacă vrei să vin cu o propunere, încearcă să le scrii la prezent. Pentru că mă gândesc că pe mama ta o iubești și azi, și mâine, și poi mâine. Tot timpul. Știam eu că am greșit undeva. O să modific. Vă mulțumesc frumos. Vreau să vă mai întreb ceva dacă nu vă deranjez. Eu am avut un buchet de flori mai mare, însă l-am împărțit cu colega mea pentru că ea nu avea flori pentru mama ei. Acum stau și mă întreb, oare mama mea s-a supărat pe mine că i-am dat flori colegii mele din buchetul pregătit pentru ea? De ce să se superi maică ta? Că doar nu știi ea câte flori ai avut în buchet. Ba știe, neamitică, ba știe. Pentru că mama mă veghează mereu din ceruri. Mulțumesc frumos pentru sfaturi. Să rămână, mamă. Bine ai venit, copilul meu. Ce faci tu? Bine. Ce face Aurica? Vă înțelegeți bine, mama? Sunt momente când ne înțelegem bine, sunt momente când ne înțelegem mai puțin bine. Of, copilul meu, ține minte de la mama. În căsnicie e important să vă iubiți, să vă respectați, mama, să vorbiți deschis unul cu celălalt, să fiți sinceri, amândoi, să vă pese unul de altul, mamă. Pentru că toate astea contează foarte mult, chiar dacă trebuie să mai faceți niște compromisuri. Ce ești așa emoționat? S-a întâmplat ceva? Mama, mi s-a făcut dor de tine. Și mi-am dat seama că tu mereu m-ai susținut. Chiar dacă am fost un copil obraznic. De mic ți-am făcut multe necazuri și tu m-ai iertat și mi-ai luat apărarea. Astăzi am primit o lecție și mi-am dat seama că eu am greșit față de tine, mama. Tu mi-ai dat viață, m-ai crescut și când m-am făcut mare, am plecat de lângă tine. Te-am lăsat singură. Sau și mă gândesc ce a fost în sufletul tău când ai văzut că toate mamele din sat au primit flori de 8 martie. Iar eu nici măcar un semn nu am dat. Astăzi, de 8 martie, am venit să-mi cer iertare și să-ți spun că îmi pare tare rău. Of, dragul de tine, tu știi că legătura dintre noi doi este una extrem de puternică. Nu se poate spune în cuvinte. Se simte cu inima,
Este ca un lanț invizibil care mă ține legată de tine. Chiar și atunci când suntem departe unul de altul. Și lanțul ăsta nu se rupe, mamă. Inima mea e mereu alături de inima ta. Am impresia că mult prea târziu mi-am dat seama că am greșit. Niciodată nu e prea târziu, copilul meu. Știi unde mă găsești. Te aștept să mai vorbim. Mereu te aștept. În viață, uneori uităm să apreciem lucrurile importante din preajmă până când ajungem să nu le mai avem. Iubește-ți și apreciază-ți mama cât este în viață, pentru că în absența ei, fiecare zi devine o amintire, iar fiecare amintire poate fi însoțită de un regret.